Hai, mai dă o dată. În sfârșit. Hai să te prind, cum joci. Ce faci, mă filmezi? Da, hai tu să te filmezi. Dar filmează-mă cu telefonul ăsta la altul, că ăla nu filmează bine. Acum mă filmezi? Da. În timpul ăsta? Da, Nu voi pui așa. în timpul ăsta, hai. Trebuie să dai cu piatra întâi. Dă-i cu piatra. La ce? A, dai la 1. La 1 și după aia la următorul. Trebuia să iei piatra când ai ajuns la 1 și după aia să ieși Am afară. pierdut. Acum eu. Tot la 1? Claro. Într-un picior până la 3? Și apoi cu amândouă. Să nu calci pe linie. Acum la 2 dai. Cât pe ce să iasă afară. Ai uitat, e rândul meu. Da, dar trebuie cu fiecare cu piatra lui. Hai. La 1, ia. La 2. Hai, că n-am văzut. Ne uităm la reluare și vedem dacă e bine. Hai, că fac o de cald. Gata, nu mai vreau să mai jucăm. Ba trebuie să jucăm până terminăm partida. Dar știi ceva de prins băl? Nu, n-am. Nu am nevoie. Aha, aha, aha. Era să uiți. Acum, a doua oară. Am ieșit din cerc. E rândul tău la 2. Te dau la 2 sau la 1? La 2, unde ai rămas? Nu? Da. Nu mai țin minte. Trebuie să stau aplicat, trebuie să... Așa că nu știu. Trebuie să mai dai o dată dacă ai dat pe linie. Da. Hai. Acum la 3. Ai pierdut. E rândul meu, eu dau la 2. Tu dai la 2. Hai. Doi. Asta e o problemă gravă, să stai aici cu picior la bătrânețe. La 3, nu la 4. Te grăbești? Am vrut să câștig. 3. Ai reușit. La 4 acum. Ai greșit. Mira un cățel. Și tu? La cât? 3. Nu te-a plecat. Nu trișa. Mai dă dat. Da, o dată. Mai dă dat, că ești pe linie. Hai. Asta e că ăsta nu-i bun, că nu pică ca bine. Mai dă dat. Eu la 4. cât ești? Eu la 4. Am dat la 5. La 5. Ai dat afară. Hai, mai dai o dată. Nu! Dai tu o dată, dacă nu reușești, mergem acasă. Doar la 3 sunt, nu? Da. O să joc până să termină jocul, până la 5. Tu joacă. Până la 5, că se termină jocul. Ah,
Gata. Măi, piatra asta! Hai să mergem, gata. Nu mai jucăm? Ăsta a fost șotron. Cu noi doi. Dar nu te mai strâmba, că te dau cu ăsta pe dinți. Stai, mă, dar nu putem să întoarcem imaginea. Putem, dar pot să te dau cu ăsta pe dinți. Hai, râzi. Gata.